trage și tu pe așa cum este, nu e pe line, trage așa. Nu se trage. Pune-și pe jumătate de pahar pe treabă. Fratele Păstor aduce mesaj pentru poporul din Punduri. Lăudat să fie Domnul! Aș vrea să ne concentrăm puțin asupra Cuvântului lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu ne învață și vreau să vedeți cât de mare este Dumnezeu. Auziți ce zice un psalm, psalmul 110, versetul 7. El bea apă din pârâu în timpul mersului, de aceea își înalță capul. El bea apă din pârâu în timpul mersului, de aceea își înalță capul. Cine bea apă din pârâu? Dumnezeu. Auziți ce vă spun? Dumnezeu. Oamenii care nu sunt fricoși vor sta în picioare, nu se vor arunca pe burtă de frică, nu vor da înapoi de la pocăință. Gedeon s-a asemănat cu acest Dumnezeu și 300 de soldați lângă el. Dumnezeu a zis: te fă un test al fidelității, fă un test al curajului, fă un test al luptătorilor. Vreau să te concentrezi puțin, că și știți că eu nu mă uit la mulțime. Eu nu sunt predicator neapărat de mulțime. Eu mă uit la un suflet care îl dorește pe Dumnezeu. Că Dumnezeu, dacă unul singur era pe pământul acesta, Hristos venea pentru el și murea pentru acel om, slăvit să fie numele. Dumnezeu zice: fă un test, Gedeoane, al fidelității, fă un test a celor care zic că sunt soldați, fă un test acestor soldați care zic că sunt curajoși, fă un test acestor soldați care zic că sunt luptători. Cum, Doamne, să fac un test? Hai cu ei la apă. Dacă nu predicam, stăteam și eu jos. Să nu gândiți greșit ce zic. Stăteam și eu să mă odihnesc. Uite, a făcut un test al fidelității, să vadă ce luptători are. Și unii vor să stea în fața cuvântului lui Dumnezeu. Unii vor să slujească, dar dintr-o poziție de șezut agale, așa. Abia, dacă se poate să meargă la biserică, dacă se poate să meargă în prezența lui Dumnezeu. Omul care este fidel, omul care este plin de putere de la Dumnezeu, nu va bea apa din cuvânt de pe poziția șezutului, fără să facă nimic. Va alerga, se va lupta. Și Dumnezeu a auzit, repet, Psalmul 110, versetul 7. El bea apă din pârâu în timpul mersului, de aceea își înalță capul. Gedeon băiatul acesta tânăr era fricos mai întâi de toate. Câți nu suntem cu frică?
Dacă te vei speria de ziua de mâine, că unii se sperie ce voi face, ce voi mânca, ce voi bea, ce voi îmbrăca, cu ce voi mă duce. Dacă te vei speria de ziua de mâine și ești un fricos, nu te pretinde că ești luptător. Luptătorii sunt aceia care nu sunt înfricați. Au depășit frica. Au curaj, au îndrăzneală. De câte ori murim? Odată. Odată. Și repet, nu vreau să mor prost. Martor mi-e Dumnezeu. Nu vreau să mor după poziția șezutului. Vreau să mor când voi pleca la ceruri după o poziție de un slujitor, luptător toată viața, să zică frații și surorile care m-au cunoscut în anii mei, să zică toată viața păstorul nostru a luptat pentru Dumnezeu și pentru noi. Nu s-a lăsat niciodată. Pe burtă, târâș, pe jos, pe unde a putut el, cum a putut, a luptat pentru Dumnezeu și pentru noi. Să aducă cuvântul, vestea Evangheliei. Și acest Dumnezeu, în timp ce merge, nu se oprește. Un om care tot merge în lucrarea Domnului, un om care nu se oprește deloc, a devenit un luptător. Și cu luptătorii aceștia să nu te pui, că ăștia te vor depăși din toate punctele de vedere, luptătorii. Alergătorii au antrenament, sunt antrenați bine. Și Gedeon a văzut 22.000 de oameni. Și Dumnezeu a zis, fă testul fidelității să vezi că sunt luptători. Fă testul acesta. Cum, Doamne? Hai cu el apă, hai. S-a dus cu el apă. Când te duci la cuvânt, când te duci în fața cuvântului, când trebuie să bei cuvântul, să te hrănești cu el. Să vă spun o paranteză care să fie o legătură. Poporul lui Dumnezeu timp de 40 de ani, au mâncat mană cerească. Termenul Bibliei zice, au mâncat mana îngerilor. Nu că îngerii ar mânca mană. Nu. Hai să vă spun care e secretul aici. Îngerii lui Dumnezeu au coborât mana pe pământ. Îngerii lui Dumnezeu au făcut să coboare. De aceea a zis mana cerească, mana îngerilor. Au coborât-o pe pământ și poporul dimineața, ascultați puțin dimineața, când s-a trezit, ei până să se trezească cârteau. Și au zis cârteau împotriva lui Moise și zicea, ne-ai adus în pustiul aceasta să murim de foame. N-avem mâncare, n-avem de băut. Ne-ai adus aici să murim de foame. Cât nu se pochez astăzi de frică? Nu se pochez de frică. Unii nu vin la adunare din frică. Unii nu dăruiesc lui Dumnezeu din frică. Și cu 10 lei și cu 20 de lei tot ăla ești. Și cu 50 de lei tot aia ești. Dar ai salvat o nevoie unui om care n-a avut atunci. Unii vrea să se pocăiască, dar au motive, scuze. Nu mă pocăiesc că nu mă lasă cine? Bengu, mustrala, Dumnezeu ăla nu te lasă. Ăla nu ne lasă. Frate, nu mă lasă bărbatul, nu te cred. Dumnezeu mi-e martor dacă te cred. Și am să răspund de ce. Tu care ai o relație cu bărbatul tău de 30 de ani, de 40, de 20, să vii la mine să spui că nu te lasă bărbatul? Care ai o relație de 30 de ani cu el și ai dormit și dormi pe mâna lui? Să ferească Dumnezeu și să apere. Adică nu mai știi când ești lângă soțul să-i zici, soțule, te iubesc atât de mult încât l-am ales pe Hristos ca El să fie în casa noastră Cel care să ne binecuvinteze. Amin, Doamne! Deci unii nu se pocăiesc nu că le-ar fi frică de ceva. Nu se pocăiesc din pricina necredinței. Nu cred în pocăință unii. Nu cred în pocăința pocăiților. Păi
hai să spun, nu trebuie să crezi în pocăința pocăiților, ci trebuie să crezi în pocăința lui Dumnezeu, a lui Hristos, care a murit pe o cruce, slăvit să fie numele. Aleluia! Mi-am făcut un câmp de Evanghelie, vedeți, acum mi-am deschis mai multe arii de cuvânt. Cu ajutorul Domnului, Duhul Sfânt v-a atras atenția și acum vă pot predica cuvântul și vă pot ține aici că inima vi s-a deschis, slăvit să fie Domnul. Dimineața, auziți, cârtea poporul, nu avem mâncare, nu avem apă, îi zicea lui Moise. Toți erau pe Moise, toți pe Moise. Un păstor care e un om matur, cu maturitate, nu dă înapoi, chiar dacă toți vin pe el și îi vorbesc, nu e aia, nu e aia, nu e altă, și aia, și aia. Un om matur nu dă înapoi. Stă în picioare în fața tuturor, da, fraților? Ce puteți să facem? Facem, ce nu? Le rezolvă Dumnezeu. Slăvit să-i fie numele. Și toți erau pe Moise, toți ne-ai scos din Egipt, nu avem mâncare, nu avem ceapă. Era bună ceapa noastră, zicea lui Moise, și sarmale care ne mâncam acolo. Tu ne-ai dus să murim de foame și de sete. Și cârteau și Dumnezeu a zis lui Moise: spune poporului că mâine le dau pâine și carne. Laudimetea pe lotel. Amin, Debla! Zice cuvântul lui Dumnezeu, frați și surori, și dragi ascultători și rude, vecini care sunteți aici, zice cuvântul lui Dumnezeu că ei cum cârteau seara, auziți, s-au pus la somn seara. Toți dormeau, niște, dar cu cârtire. Și știi că sunt care dorm noaptea în pat și se scoală cu cârtire dimineața? Unii care cârtesc împotriva ta, când te-au văzut dimineața, parcă zic că și-aduc aminte de toate. Și așa de mult cârtesc când te văd, nu mai cârti împotriva nimănui. Păi tu te încrezi în om? Tu crede-te în Dumnezeu? Și toți erau cârtitori împotriva lui Moise. Și Moise le-a zis: mâine Dumnezeu vă va da pâine și carne. Fiți atenți ce face Dumnezeu. Toată noaptea, lăudat să-i fie numele, a bătut un vânt toată noaptea și a adus prepeliți. Prepeliți. Auzi câți erau, frate micule? Bărbați. 2 milioane de oameni. Surorilor, 2 milioane erau la număr. În pustiu. De unde să le dai mâncare? În pustie. Auzi, Dumnezeu a bătut un vânt, a venit un vânt și a adus toate prepelițele. Păsări, mă, de carne. A adus toate păsările. A adus prepelițe, carne. Poporul s-a sculat, a luat prepelițele alea, că le-a văzut jos, deci nici nu trebuia să alerge după ele. Băi, pocăitul, copilul lui Dumnezeu, nu trebuie, mă, să alerge așa pentru hrana lui, încât să nu se mai sature, că nu mănânci cu 2 guri, mă, mănânci cu o gură, mă. Și ajunge o pâine care ai la masă, o friptură care ți-a dat-o Dumnezeu, un pachet acolo de cartofi și-o fi pus Dumnezeu, slăvit să-i fie numele. Când vrei să-ți dea, dă și mai mult, să dai și la alții. Și ce cuvântul Domnului când ăștia au zis: ce e asta? Și le-a zis Moise, Domnul Moise le-a zis: carne. S-au pus toți la masă mare. Vă dați seama ce au făcut acolo? Păi cum a pregătit prepelițele acelea? Cum? Frinte. Mare Dumnezeu, slăvit să-i fie numele. Da, să fie Domnul. Au început să mănânce și dimineața, au zis, s-au trezit și ei dimineața și vreau și ei pâine. Repet, am plecat cu un cuvânt. El bea apă din pârâu în timpul mersului. De aceea își înalță capul. Poporul cârteau că le și foame, le și sete. Dimineața toți evreii s-au sculat din somn, care cârteau, cârtitori. Cârtitorule, l-ai stârnit pe Dumnezeu să-ți dea și carne, să-ți dea și pâine.
Ascultă puțin! Cârtitorii l-au stârnit pe Dumnezeu să le arate că îi poate binecuvânta Dumnezeu și le dă și carne și pâine. Una e să-l faci pe om să-ți dea din dragoste și alta e să-l faci să-ți dea din obligație, cârtind. Face, frate. Și toți l-au făcut pe Dumnezeu, au zis, l-au adus în poziția în care să le dea forțat. Era obligat Dumnezeu să le dea carne și pâine. E obligat Dumnezeu să ne dea sănătatea când noi ne-am făcut-o praf. E Dumnezeu obligat să ne dea nouă când noi nu-L căutăm. Și Dumnezeu în timpul acesta, auzi ce le zice? Moise, spune-le că mâine le dau pâine. Era un somn și se scoală dimineața. 2 milioane de oameni. Și se scoală, uite, și dimineața când s-au trezit, au văzut pe jos, surori, l-au auzit. A căzut din cer. La prima vedere când au ieșit din casă, au văzut așa pe jos ca niște cristale albe. S-au uitat mai bine și au văzut ca niște bobițe de coleandru. Și auziți, acum toți îl întreabă pe Moise: Domnul Moise, ce este aici? Că prea strălucește, ce este? Și Moise auzice, se uită la ei și le zice: Mă, cârtitorilor, mă, e pâine. Cum? El luați mă și mâncați. Fiecare avea cât un gust. Ascultați puțin. Predica asta trebuia să fie la o mulțime de poate 1000 de oameni. Dar eu nu mă uit la, încă o dată repet, nu mă uit la unul sau, eu mă uit la inima omului care poate să înțeleagă pe Dumnezeu și să nu mai cârtim împotriva lui. Toți avea cât un gust. Ce-ți place să mănânci? Hai să fii sincer cu Dumnezeu. Tu știi ce-ți place. Ciuperci fripte, pui friți, cârnați friți, sarmale pregătite. Și auziți ce gust avea pâinea aceea? Le-a zis Dumnezeu să luați 5 zile la rând din mana care este jos, din această mană să luați la rând. Trebuia fiecare persoană, câte, dacă au fost 2 milioane de oameni acolo, câte 2 litri, 2 de mană trebuia să-și ia fiecare cap de om. 2 litri, 2 de mană, 2 litri, 2 de mană, fiecare om. Auzi cât o mană era. Și le-a zis Dumnezeu, care va lua mai mult, se strică și face miel. Și unii, când n-au știut, au strâns. Iar alții s-a gândit, bă, ce să facem noi cu atâta? Au luat mai puțin. Ăia care au luat mai puțin, le ajungea. Iar ăștia s-au stricat. Și Moise a văzut că s-a stricat și s-a mâniat Moise, nu Dumnezeu. Au, bă, ce bun! Când am citit cuvântul, când am văzut că nu s-a mâniat Dumnezeu, s-a mâniat Moise, am căzut în genunchi acolo și am zis, Doamne, mare ești! S-a mâniat Moise și Moise s-a mâniat și a zis, ce oameni băcalici! Și acum au început, au zis 5 zile la rând, trebuia să ia câte 2 litri, 2 de fiecare. Le-a zis așa: vineri, strângeți pentru 2 zile 4 litri, 4, că nu se strică, că dă Dumnezeu verdictul, că sâmbăta și duminica trebuia să fie liniștit, să nu muncească în pustie. Le-a zis, strângeți. Și dacă rămâne grăunțele, le fierbeți și coaceți-le. Știi ce bune sunt turtele alea când le coci? Și auzi, fii atent ce vreau să spun. Pâinea aia ținea loc de gust. Avea gust pâinea aia. Ce îți plăcea să mănânci? Ce le plăcea să mănânce? Dacă le plăcea să mănânce pâine cu sarmale, când mâncau în gura lor, după ce avea în minte aici, vă rog să înțelegeți ce spun. Deci ce avea în minte ei, avea plăcere să mănânce pâine cu sarmale sau mămăligă cu sarmale, în mintea lor, cu ceapă, când gustau din pâinea aia, exact gustul ăla l-avea.
avea plăcere să mănânce friptură de pui. Când gustau din pâinea aia, acel gust avea. Friptură de pui. Când zicea vreau să beau o cană de apă mare și eram pustiu, când mâncau din pâinea aia, simțeau gustul la apă. Oamenii care se adapă din cuvântul lui Dumnezeu, oamenii care mănânc din cuvântul Domnului, sunt oameni binecuvântați. El, zice cuvântul, bea apă din pârâu în timpul mersului și înalță capul. Dumnezeu ne învață să ne înălțăm capul, să te sperii de ce? De sărăcie, să te sperii de boală, să te sperii de amărăciune. Și Gedeon, sunt spre testul acela cu Gedeon. Gedeon este invitat de Dumnezeu să își ia cei 300 de soldați care au mai rămas, deși nu știa care sunt aia care sunt luptători, că noi nu știm care sunt luptătorii, că nu-i vedem decât numai atunci când sunt pe luptă, când sunt pe front, îi vezi, că stăm în picioare și ce merge, ajută-l, frate, facem, lăudat să fie Domnul, din puținul nostru, frate. Și pleacă cu 22.000 la apă, 22.000 de bărbați. Și auzi ce zice Dumnezeu lui Gedeon: cine va bea apă punându-se pe burtă, acasă cu el. Dar cine va bea apă limpăind, decât să pună mâna așa în apă și să se uite când bea, ăla pleci la mine. Surorilor, 300 au fost atât. 300 de oameni, 300 de bărbați. Restul, frică pe burtă. Gedeon s-a semănat cu Dumnezeu. Acești 300 de soldați s-a semănat cu Dumnezeu pe apă din pârâu în timpul mersului. Și se sătura. Nu da înapoi, nu fi fricos, nu fi fricoasă. Nu mă pocăiesc de frică. Nu mă pocăiesc. Nu mai fi fricos, nu mai fi fricoasă. Întoarce-te la Dumnezeu. Aleluia! Pocăiește-te. Glorie ție, Doamne! Botează-te. Frate, la voi ține pocăința. Tu nu o să o ții niciodată. Pocăința te ține pe tine. Aleluia! Dumnezeu te ține în pocăință. Păi surorile mele cum au putut să țină pocăința? Uite-le aici. Ai văzut sora Maria, totdeauna cu mâna pus sus, aleluia. Glorie ție, Iisuse, Doamne! Și tinerii noștri nu mai vezi că nici la adunare, nu mai au putere. Și sora, aleluia! Aleluia, glorie lui Dumnezeu! Nu te teme. Începe pocăința, întoarce-te la Dumnezeu. Amin, aleluia! Gedeon a fost un luptător. Frați și surori, păi știți care e luptătorul? Ăla care se ridică și continuă. Luptătorii sunt aceia care se ridică și continuă. Și se luptă. Se luptă cu depresia. Se luptă cu problemele. Se luptă cu necazurile. Se luptă cu copiii care i-are în casă, poate nepocăiți. Cu soțul nepocăit. Cu nepoții nepocăiți. Se luptă pocăita. Nu te rușina că, ce zice lumea? Lumea să vorbească. Tu caută și țineți tăria înaintea lui Dumnezeu. Doresc ca Dumnezeu să binecuvinteze crângul, să-i întoarcă la pocăință pe oameni. Să primească mântuirea. Să nu se sperie de nimic. Mana aceea cerească avea gust. Și acum să mă apropiu spre final. Dumnezeu le-a dat 40 de ani să mănânce mană cerească, ascultați, 40 de ani. 40 de ani la rând. Și m-am întrebat, de ce, Doamne, doar mană? Și știi ce a vrut să zică Dumnezeu? Le-am dat corecție.
aceasta ca să mănânce decât mană cerească, doar pâinea aia. Pentru că au fost niște cârtitori și i-am învățat să nu trăiască doar cu hrană, cu pâine. Că zice Biblia că omul nu se hrănește doar cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Aleluia. Să nu podobească toată gloria. Amin. De aceea Dumnezeu pe unii nu-i prea ridică repede, că au fost niște cârtitori. Și de câte ori nu e ușa tata și zice, rămâi la pâine până ieși din cârtire. Când ai ieșit din cârtire și zici, îți mulțumesc, te laud, îți mulțumesc de pâine. E atunci Dumnezeu tata și ce zice, s-a pocăit. Acum îl fac să simtă nu numai pâine, ci celelalte gusturi ale binecuvântării. Amin. Amin. Fratele Dragoș îl laudă și el pe Domnul și apoi încheiem și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Un soldat bun, un ostaș bun, are în vedere ca toți copiii Domnului să slujească, să lucreze pentru Dumnezeu.